Bună ziua și bine ați venit la 360 de grade. O invitație explicită către discernământ, gândire practică, autoanaliză, îmbunătățirea realității, înțelegerea favorabilă a schimbărilor, grație fenomenului de lună plină pe axa Pești-Fecioară, fenomen care își atinge potențialul maxim pe gradul 9 în ambele semne. Câteva zile în care este bine să evităm stagnarea și să ne orientăm spre acele uși pe care destinul ni le deschide, astfel încât anumite energii vor veni către noi în speranța de a identifica cât mai corect lupta între natura noastră superioară și cea inferioară. Să vedem așadar cum subjugăm ceea ce ne trage în jos și cum punem în valoare zona benefică. Vom discuta aspectele specifice acestei săptămâni, aspecte, după cum ați văzut, deosebit de interesante. Vom vedea care sunt marcajele cele mai importante. Astăzi, de asemenea, fenomen de lună plină, foarte interesant pe toate configurațiile astrale pe care le prinde pe axa Pești-Fecioară, mai exact pe gradul 9 are loc acest fenomen de lună plină, cu soarele pe gradul 9 în Pești și cu luna pe gradul 9 în Fecioară, acolo unde este un potențial maxim. Vom vedea imediat și ce presupune acest grad și care este simbolistica lui. Vom vedea și care sunt terapiile specifice zodiilor în această perioadă, alături de terapeutul și instructorul Theta Healing, Cristina Clusac. Bună ziua, Cristina, și bine ai revenit! Alina, bună, bine te-am regăsit pe tine și telespectatorii emisiunii tale. Mulțumim foarte mult, Cristina. Iată, spuneam că ar trebui să ne folosim pe cât posibil de toate aspectele specifice săptămânii următoare, să vedem spre ce invită ele, pentru că în ultima vreme vorbim cu adevărat despre invitații astrale. Nici măcar nu mai sunt lucruri pe care destinul să ni le spună foarte clar. Este vorba despre sugestii, despre sfaturi. Destinul acționează în această perioadă de o manieră filozofică, de o manieră puțin mai subtilă, mai enigmatică, astfel încât fiecare trebuie să-și explice ceea ce îi se întâmplă. Și cu toate acestea, spuneam, chiar dacă perioada este destul de filozofică și încărcată de simboluri pe zona aceasta înalt spirituală, totuși există și anumite aspecte pragmatice despre care vom discuta astăzi, aspecte care se referă la faptul că săptămâna ce vine este foarte bună pentru acele persoane care aleg să facă și lucruri concrete în care cred. Asta deoarece astăzi și mâine avem un trigon superb, de fapt o piramidă superbă, lună Marte, Pluton. Iată, pe semne de pământ, cu Marte în semnul Taurului, Pluton în Capricorn și Luna în semnul Fecioarei. Deci chiar astăzi și mâine vorbim despre această trină absolut senzațională pe semne de pământ, foarte benefică acelor persoane care aleg să facă ceva concret. Vorbim despre ieșirea din stagnare. Este extraordinar de relevant acum să facem lucruri care presupun această ieșire din stagnare și punere în practică a unor lucruri care ne reprezintă. Folosindu-ne sigur și de fenomenul de lună plină foarte interesant de astăzi, vom vedea exact și foarte amănunțit ce presupune acest grad. Dar este foarte important ca fiecare să-și revizuiască talentele, să vadă la ce este foarte bun și să pună în practică, exact cum ai spus, ceea ce poate să facă să se ajute pe ei înșiși și pe ceilalți care sunt interesați să primească ajutor. Să vedem așadar acum pentru nativii berbec care sunt cele mai relevante aspecte săptămâna următoare. Vorbeam despre discernământ, despre autoanaliză, despre luarea unor decizii în cunoștință de cauză. Iată cât de important este să știm exact pe ce drum ne aflăm. Pentru nativii berbec avem acum o conjuncție extraordinar de frumoasă, Soare-Venus pe ultima casă astrologică și Neptun tot acolo. Uranus cu Marte, spuneam, rămân în continuare pe casa investițiilor și pe casa banilor făcuți prin forțe proprii, beneficiind de trina de mâine, Marte, spuneam, lună și Pluton, cu Pluton pe casa carierei și o lună extraordinar de frumoasă pe casa serviciului. Deci, iată, pentru nativii berbec este o zi decizională foarte bună, chiar dacă este weekend, pentru a lua o hotărâre ce le poate aduce beneficii foarte semnificative în plan financiar, o hotărâre în plan profesional. Însă ce le-aș sugera? Să gândească totul. S-ar putea să fie vorba despre mai multe propuneri, despre mai multe situații cu care nativii berbec se confruntă. Ei practic
încearcă să vadă care este lucrul cel mai potrivit pe care ar trebui să-l facă. Există un lucru există o situație, de fapt, cu care se pot intersecta și cu care pot interacționa, care este mult mai potrivită decât altele. Este o zi în care trebuie să identifice exact ceea ce îi reprezintă cel mai mult și de acolo vor veni și potențialele câștiguri. Cel mai important este să nu să nu încercați să faceți lucruri pe care nu le stăpâniți, cu care nu sunteți confortabili din punct de vedere energetic. Totul este despre energie. Zilele acestea vorbeam despre fenomenul de lună plină. Nu este un fenomen de lună plină uzual sau întâmplător, este un fenomen de lună plină pe o axă ce presupune activarea credinței, pe o axă spirituală, pești-fecioară, este vorba despre sacrificiu, este vorba despre identificarea elementelor de natură religioasă, este vorba despre o protecție deosebită, poate fi vorba pentru că ne apropiem de, să spunem așa, enigmatica lună martie, chiar acesta este subiectul și din această seară, atunci când știm că se întâmplă tot felul de descărcări energetice mai puțin plăcute, sunt tot felul de agresiuni din astralul inferior și din lumea aceasta a spiritelor, mai cu probleme, a energiilor cu probleme. Deci această lună plină este un fel de preview al lunii ce urmează și pentru nativii berbec și ea vorbește despre un fel de, sugestie de a ne întări în credință și de a înțelege foarte bine că putem să câștigăm, mai ales pentru nativii berbec, pentru că despre ei vorbim acum cu această trină pe semne de pământ pe casa banilor, cu Marte pe casa banilor, făcuți prin forțe proprii, deci despre o șansă de a se pune în valoare nativii berbec, de a fructifica tot ceea ce știu și ce pot la locul de muncă, de a le arăta și șefilor sau persoanelor cu putere de decizie cât sunt ei de buni și de bine pregătiți. Deci este o săptămână care vine cu un potențial foarte mare în a se prezenta, să spunem așa, în fața celor care le decid puțin soarta. Deci a venit timpul să investiți cu adevărat într-un sistem de valori, să deveniți foarte, foarte credibili, nu că n-ar fi fost până acum, și să nu încerce să-și lipească prea mult destinele de destinele celorlalți, pentru că este, din păcate, pierdere de vreme săptămâna următoare, chiar dacă s-au calculat greșit anumite situații pe care le-au crezut favorabile până acum nativii berbec, acum este momentul să identificați ceea ce este cel mai bun pentru dumneavoastră, nu vă mai gândiți la trecut, nu vă mai gândiți la deciziile pe care nu le-ați luat atât de bine. Practic trebuie să vă legați, să vă asociați de un context favorabil și veți vedea cât de frumos veți putea avansa în următoarele zile. Dar este absolut obligatoriu să funcționați la parametrii maximi. Deci berbecii trebuie să funcționeze la parametrii maximi săptămâna ce urmează și asta deoarece, spuneam, atât intuiția este trebuie fructificată, cât și punerea în aplicare a unor planuri, proiecte pe care ei le tot analizează de ceva vreme. Deci este momentul să intre, pe scenă și să aplice. Deci nativii berbec, dacă au depus efort, cum spui tu, ar putea rămâne într-un mod surprinzător, uimiți, să spună, nu știam că pot face asta. Se pot descoperi, dar este important să-și prezinte talentele, să se întrebe la ce sunt buni, care sunt darurile lor naturale și cum le pot aplica în practică. În Theta Healing avem un exercițiu de descoperire a darurilor spirituale. De exemplu, poate au darul de administrare sau darul organizării. Aici nu vorbesc de acele persoane, depășește cu mult de acele persoane care au sertar ordonat sau care au casa bine ordonată. Sunt cei care au acest dar și sunt participanți în activități active, fac lucruri, nu vorbesc despre ele. Sunt acei oameni care pot organiza o sarcină complicată, planificată, pe etape. Este o mare dar. Sunt acele munci care necesită dedicație și multă răbdare. Deci să urmărească proiectele care vin către ei. Poate au necesitate, poate necesită chiar să se concentreze pe detalii. Poate că Universul vrea să învețe răbdarea, să folosească acest timp, cum ai spus, Alina, să se întoarcă la elemente de bază, pentru a simplifica viața și pentru a se asigura că cel mai bun lucru pe care îl pot face
îi reprezintă și în plan spiritual și în plan material. De exemplu, să se întrebe, sunt dispus să facă un efort în muncă pentru a prospera efectiv și pentru a reuși. Oamenii, de exemplu, își doresc tot felul de aspecte, doresc ca totul să fie ușor și să meargă fără probleme, dar fără a avea, de fapt, dorința de a pune vreun efort real pentru ca lucrurile să funcționeze. Chiar ai spus tu, totul necesită timp, energie, pasiune dacă doresc să facă ceva. Deci să reflecte dacă își pot permite să se dedice mai mult din sine, să fie cât mai disciplinați în modul în care își desfășoară activitatea, să fie capabili să mențină o concentrare necesară pentru a gestiona toate detaliile, să observe relațiile lor cu aspectele muncă, ce vine către ei. Poate dacă au obiectivul să amâne lucrurile până când acestea se acumulează și se simt copleșiți, pot să recreeze un program, liste care să ajute să nu amâne, să rămână la curent cu sarcinile de zi cu zi, să planifice timpul, să facă într-un mod să aducă echilibru în toate aspectele spirituale pe care să le pună în practică într-un mod pragmatic material. Mergem mai departe, Cristina, să vedem pentru nativii Taur care este situația. Vorbeam despre acest trigon, de fapt această piramidă care are drept specific 3 trigoane, Marte, Lună, Marte, Pluton și Lună, Pluton, sigur că da, pe semne de pământ, Capricorn, Taur, Fecioară. Despre ce este vorba? Necesitatea de a pune în practică ceva ce până acum a fost doar la nivel de idei. Sigur că da, semnele care sunt direct impregnate sunt semnele, cele 3 semne de pământ, Taurul, Fecioara și Capricornul, într-o variantă în care vitalitatea dumneavoastră este foarte mare ca nativ Taur în tot ceea ce ține de planul concret. Chiar dacă ați așteptat, poate de la începutul anului, poate din luna decembrie, ca anumite lucruri să capete o concretizare, o concretețe, și știm că Taurul, poate mai mult decât multe alte zodii, își dorește această concretețe, totuși, acum a venit momentul să putem să vedem cu ochii noștri ceea ce am muncit și ceea ce ne-am dorit atât de mult. Este o perioadă și o săptămână în care avertismentele astrale chiar contează. Vorbeam despre faptul că oamenii trebuie să facă și ceva concret și să înțeleagă dincolo de aceste tranzite și aceste aspecte spre ce se îndreaptă energia noastră. Primul pas în a ne armoniza cu aceste energii astrale este să vedem și să înțelegem cum putem să purificăm karma, dar și cum putem să punem în aplicare anumite lucruri, să nu lăsăm obstrucționați de altele. De exemplu, fiecare zodie săptămâna următoare, de fapt fiecare tipar zodiacal mai exact, are în destin anumite lucruri. Nu ne putem dezice nici de tabloul general astral care spune spiritualitate, religie, credință, împăcare cu sine, autoanaliză, mai puține excese, mai puțină lăcomie și așa mai departe. Am tot discutat despre aceste lucruri, nu vreau să le tot repet. Dar fiecare avem o provocare de bază pe care trebuie să o identificăm, pentru că ea în fiecare săptămână, aproape în fiecare zi, chiar în fiecare oră, câteodată este alta, dar direcția este cam aceeași. Pentru nativii Taur spuneam că este o săptămână în care li se dă un test, adică vi se dă un test de a demonstra cât sunteți de buni din punct de vedere al punerii în practică a anumitor idei. Fie vor face o investiție care este cu totul și cu totul deosebită și trebuie să intuiască cam cum ați putea să o puneți în practică foarte corect, să spunem așa, cu mult curaj. Este o perioadă care îi încurajează pe cei curajoși, mare atenție, curajoși, nu lacomi. Este o perioadă a generozității. Trebuie să învățăm să dăruim. Acele persoane care oarecum au și mai ales pentru Taur ca zodie ce trebuie să se detașeze. Este o invitație să faceți cadouri, să faceți daruri, să vă detașați poate chiar de lucruri la care țineți foarte mult. Este o perioadă care încurajează alegerile făcute în baza unor inspirații de natură divină. De exemplu, dacă simți sufletește că îți place ceva sau vrei să cumperi ceva sau vrei să ajuți pe cineva, poți să deblochezi subconștientul, puteți să deblocați subconștientul printr-o regenerare totală și chiar să puneți în aplicare ceea ce simțiți la nivel energetic și la nivel sufletesc. Tratați cu mare respect chiar și chestiunile zilnice, tratați cu mare respect orice lucru cât de minor ar părea el și mai ales pentru nativii Taur este foarte important să ajute oamenii. Aveți 3 planete pe casa altruismului, pe casa vărsătorului, mai exact Neptun, Soare, Venus. Vor apărea persoane cu care vă simpatizați și care vă
vă pot ajuta doar pentru că, și vorbesc ajutor și din punct de vedere mercantil, deci din punct de vedere financiar, persoane care îi vor ajuta pe nativii Taur pur și simplu pentru că agrează prezența lor. Prea mici sunt blocajele din cauza neînțelegerilor. Există această, să spunem așa, dizarmonie a săptămânii următoare, care continuă săptămâna anterioară din cauza quadraturilor Uranus, Jupiter, Uranus, Mercur, Uranus, Saturn, quadraturi destul de neplăcute pentru că pot avertiza asupra unor lucruri pe care nu le putem controla și ne enervăm, sau pot vorbi despre oameni cu care ne intersectăm și cu care nu suntem de acord. Ce terapii propunem pentru săptămâna următoare pentru Tauri, Cristina? Deci, nativii Taur, dacă au convingerea că ceea ce fac nu poate sau nu ar trebui să fie o experiență plăcută, să se întrebe de ce și să schimbe această convingere schimbându-și mentalitatea. Deci, în Theta Healing învățăm cum să schimbăm programe și convingeri, acelea blocate în subconștient. Cu siguranță Universul împinge către creativitate, către pasiune, către iubire. Dar e important pentru nativii Taur să știe cum să lucreze cu ei înșiși. Probabil s-au confruntat cu proprii limitări, forțați să abordeze probleme pe care poate au preferat să le împingă sub covor sau să lase pe altcineva să se ocupe de ele. Deci să nu cadă în rutină și să caute ceea ce face să se simtă bine. Dacă, de exemplu, cad într-o rutină, ceea ce fac să se simtă plictisit sau chiar să aibă resentimente față de ceea ce fac, înseamnă că probabil nu iubești ceea ce fac, să facă ceea ce iubește și să iubească ceea ce fac. Deci viața le oferă o șansă acum, exact cum ai spus, dacă nu au bucurie în ultimul timp, să nu se ascundă, să iasă, să cunoască oameni, să știe că merită să se promoveze, să facă ceva minunat în care ei găsesc o pasiune și care fac cu plăcere. Dacă eu fac doar din un anumit interes ascund, probabil că se blochează singuri. Să-și amintească de aspectele frumoase ale vieții. Deci dacă se uită la acest lucru, de exemplu, riscă să fie prins și munca grea, pe care poate o simt că mai mult ca o povară decât ceva plăcut și satisfăcător. Deci să se întrebe care sunt lucrurile care le pot face și care să le permită să se bucure mai mult și să devină mai creativi. Ce le place munca lor? Sunt inspirați de ceea ce fac? Au viziune creativă? Acestea sunt întrebări relevante în care să contempleze într-o energie de autoexprimare creativă. Deci e important că să iasă din rutină și toate aceste aspecte le va oferi un sentiment de încredere și realizare. Să înceapă ziua cu niște exerciții care le plac mai mult, să se energizeze, le va umple spiritul cu energie și motivație. Sunt multe aspecte care le pot face ca să-i ajute foarte mult. Mergem mai departe, vorbim acum despre nativii gemeni. Pentru fiecare zodie, exact cum ne explică Cristina, sunt anumite exerciții, sunt anumite repere spirituale, pentru că sigur noi acum vorbim despre repere, vorbim despre situații cu care ne intersectăm și putem da sfaturi, sigur, generale în măsura în care nu avem chiar toate datele despre fiecare persoană în parte. Încă o dată menționez că acestea sunt lucruri destul de generale pentru că luăm în calcul doar poziția Soarelui raportată la celelalte planete. Nu avem tot tabloul identificat după toate datele, zi, luna, an, oră și localitatea fiecărei persoane, dar chiar și așa aceste date, chiar dacă sunt puțin mai generale, spun și ele câte ceva despre noi. Dar, repet, peste aceste direcții generale se suprapun cele personale care sunt mult mai multe, sigur. Adică o astrogramă presupune o complexitate de interacțiuni, de intersecții și de aceea pot părea uneori și elemente care, sigur, rupte din contextul personal al fiecăruia, s-ar putea să bată cap în cap cu niște aspecte care vorbesc despre planul personal și atunci noi nu, sigur, neavând datele personale, nu avem nicio vină că se suprapun aceste elemente, dar cu astrograma fiecăruia în față poți să dai aceste detalii. Dar chiar și așa, general vorbind, despre nativii gemeni putem spune câteva lucruri de mare forță, respectiv faptul că în primul rând, înainte de orice fel de previziune, trebuie să identifice cu nodul nord de însemn cam care este bine, pompos spus, misiunea noastră. Toată lumea vrea să știe care este misiunea. Misiunea, în primul rând, a tuturor este să ne apropiem de Dumnezeu. Asta fără dubiu. Poți tu să întrebi de 100 de orice misiune ai, că fără apropiere de Dumnezeu nu contează nicio misiune. Deci dacă am înțeles acest lucru și revenim și la o misiune care se adaugă pe lângă misiunea apropierii de Dumnezeu și de propriul suflet, cu nodul nord în semn, gemenii au o treabă în această perioadă. Ei vor să înțeleagă pentru ce au fost ei gândiți, pentru ce au fost ei confecționați. În primul rând, poate apărea un sentiment brusc, brutal,
de limitare pentru nativii gemeni. De ce? Pentru că simt că mai e ceva cu care ei trebuie să se confrunte. Ei simt că mai este ceva ce trebuie să afle. Simt că mai este ceva ce trebuie să-și propună. Fiți foarte deschiși, s-ar putea să apară sugestii, s-ar putea să apară tot felul de persoane care să le ceară să se asocieze, să le dea sfaturi. Trebuie să fie precum un burete, să absoarbă, să nu se supere, să perceapă tot ce vine către ei ca un fel de șansă deosebită de a se deschide, de a se impregna cu toate sugestiile din exterior, pentru că trebuie să scoată la iveală foarte multe lucruri pe care până acum nu le-au promovat. Oricât de absurd li s-ar părea și ar putea să spună un nativ geamăn, nu, dar m-am promovat peste tot, am fost și m-am remarcat și profesional, am și financiar tot ce-mi trebuie. Nu. Mai există și mai este loc de mai mult. Deci vă puteți lansa în tot felul de acțiuni de redresare, chiar și acolo unde nativii gemeni cred că nu mai este nimic de făcut. De fapt, mai ales acolo, în domeniul în care credeți cel mai puțin că mai este loc de redresare sau de reechilibrare, chiar acolo este cel mai important să faceți anumite modificări. Deci este vorba despre un zbucium filozofic, un zbucium sufletesc cu care se confruntă gemenii. Pe acest fenomen de lună plină de astăzi, pe axa 4-10, putem vorbi despre o foarte frumoasă descărcare în plan profesional versus familie, deci o șansă prin care gemenii pot să vindece anumite răni trecute, pot să treacă la un stadiu superior profesional, să înțeleagă de fapt ca prin minune care este zona cu care sunt ei foarte confortabili la serviciu, să spunem. Trebuie să clarifice la locul de muncă anumite situații și chiar să iasă în evidență. Ei sunt încurajați să se remarce în această perioadă, adică nu este văzută ca o trufie sau ca să se remarce, este foarte important. Există o inclinație aparte pentru nativii gemeni, pentru tot ceea ce este de viitor, asta grație prezenței uraniene pe casa a 12-a și foarte multe realizări care vor avea ca punct de plecare tenacitatea, faptul că ei își doresc să devină foarte, foarte buni specialiști. Deci gemenii au o șansă incredibilă, mai mare decât orice altă zodie sau persoane cu tipar de gemeni, de a se respecializa și de a intra pe un făgaș foarte corect din punct de vedere al acestei sau prin intermediul acestor specializări și o intuiție formidabilă care poate fi folosită chiar de către prietenii și de către asociații nativilor gemeni. Încercați în fiecare zi o să o las imediat pe Cristina să ne vorbească despre terapiile specifice pentru nativii gemeni, dar încercați în fiecare zi, pentru că este foarte mare forță pusă acum pe intuiție și pe mental, încercați în fiecare zi să vă gândiți la ceva, dar chiar în fiecare zi, mai specific în prima parte a zilei, dacă se poate, să vă gândiți la ceva ce v-ați dori foarte mult, mă refer pe plan profesional și social, poate chiar și spiritual, dar într-un mod detașat și încercați să vedeți cam cu ce energie și cu ce sugestie vine ziua respectivă către dumneavoastră. Dacă primiți vreun semnal, să spunem așa, nu ne gândim acum la superstiții, pur și simplu să ai o vibrație specifică dorinței tale. De exemplu, este ca și când îți dorești în ziua respectivă să primești un semn de la Dumnezeu și mergi pe lângă o biserică și cineva te invită înăuntru sau te sună un prieten și te roagă să mergi la biserică. Acum nu vă gândiți la lucruri prea legate de superstiție sau foarte, foarte concrete, adică nu ne dorim să fim milionari și ne sună cineva. Nu, în sensul că să vedem cum ne răspunde Universul, pentru că gemenii sunt foarte puternici pe zona de mental. Nativii gemeni, în primul rând, trebuie să-și dorească să devină specialiști în ceva. De exemplu, eu sunt specialist în Theta Healing, sunt fondator Theta Healing România, dar ca să devin specialist am făcut toate cursurile, m-am dedicat, am învățat, am aplicat ceea ce am învățat. Deci, în primul rând, trebuie să se definească, să vadă la ce sunt buni și de unde le vine acea forță. De exemplu, acea forță ar putea să vină chiar din zona lor de acasă, dintre prieteni, pe care să o amplifice în carieră. Oricât de poate mult s-au săturat să stea acasă, ar putea să se gândească la niște plăceri neașteptate pe care le pot identifica dacă păstrează o minte deschisă și inima deschisă. Deci suntem destul de condiționați de multe ori în societatea noastră să credem că trebuie întotdeauna să fim afară cu prieteni, făcând tot timpul de lucruri, poate aceștia sunt gemenii, ei riscă acel sentiment că se plictisesc dacă nu fac foarte multe lucruri și nu creează conexiuni. Dar chiar în aceste conexiuni
se pot regăsi. În Theta Healing, de exemplu, avem un exercițiu de recreare a sufletului sau de conexiune cu sinele lor divin. Sinele lor divin îi poate ghida către calea sufletului lor, ce lecții au ei de învățat, unde trebuie să se ghideze, ce pot să facă să învețe mai mult, sau poate să analizeze în ultima perioadă, pentru că vorbeai de lună plină. Ce au învățat în ultima perioadă? Se spune că luna plină încheie ciclu. Ce au învățat? Sau ce n-au învățat? Ce puteau să facă altfel, dar fără să se judece sau să se critique? Să facă o analiză cu ei înși, să vadă ce au învățat, ce n-au învățat, unde să-și focuseze energia, pentru că ei sunt foarte buni în mental, dar tocmai aici poate ei trebuie să devină specialiști în a gestiona mentalul, pentru că nu toți gemenii poate încă nu au învățat cum să-și gestioneze mentalul, de să comunice cu gândurile și sentimentele lor și poate să comunice cu cei dragi care cu adevărat poate să-i susțină, să aibă o conversație deschisă și sinceră cu ei înșiși, să evalueze, să analizeze modalități care să îmbunătățească relația lor în comunicare și să facă tot ce fac pe ei să se mai simtă bine. Poate, de exemplu, vorbeai despre axa 40, poate că sentimentul de acasă poate să îi definească mai mult. Poate mulți gemeni lucrează de acasă și să se întrebe cât de mult își dau voie să se odihnesc, cât de mult își permit să se regăsească acasă ca să-și regăsească echilibru, să-și încarce bateriile, să fie mai productiv. Deci, pentru a-și încărca bateriile, trebuie să încurajeze, să se concentreze asupra lor și asupra nevoile lor. Poate să facă un spațiu mai frumos acasă și să stea departe de multe ori de mulțimea în care poate le disipește energia. Pentru că de multe ori, dacă ei sunt foarte mult în mulțime, energia lor mentală se poate disipi, deci ei pot avea idei geniale, dar trebuie să știe să fie focus, să se concentreze, să le pună în practică printr-o rugăciune focalizată. Pentru că dacă și rugăciunea e atât de frumoasă, dar dacă în timpul rugăciunii mintea lor pleacă în multe direcții, se disipește această energie de concentrare. Mergem mai departe, să vedem acum pentru nativii RAC care este situația. Spuneam că fiecare zodie are ceva de derulat subconștient, pentru că această lună plină vine cu invitația de a accesa zonele mai puțin cunoscute, zonele care sunt foarte ascunse, foarte destul de întunecate, să spunem așa, ale minții noastre, dar și zone pe care poate nu le cunoaștem despre noi. Deci fiecare persoană ar cam trebui să încerce să vadă ce și-ar dori cel mai mult, unde simte că nu este mulțumită, unde parcă ar simți nevoia unui ajutor, pentru că nu este nicio rușine în această perioadă să cerem ajutor dintr-o anumită parte. Unii au nevoie de foarte multă rugăciune. Alții au nevoie de înțelegere sufletească din partea celorlalți. Alții au nevoie de mai mult dinamism din partea celorlalți și așa mai departe. Deci spuneam că acum sunt anumite mecanisme și de apărare deci nu numai de apărare, ci și de impactare, de mecanisme de propulsare a noastră către zonele care au cea mai mare legătură cu noi, fie cu sufletul nostru, fie cu slăbiciunile noastre. Deci este o invitație la scenă deschisă și de a descărca părțile negative, dar și de a ne promova pe partea de talent sau de veleități, să spunem așa. Perioada propune și un salt, vorbim acum și pentru raci în mod special, pentru că este o perioadă în care practic tu în fiecare zi trebuie să înveți un program nou. Astăzi am învățat, să spunem, câte ceva despre lecția iubirii, mâine învățăm câte ceva despre lecția, să spunem, naivității, poimine câte ceva despre lecția financiară și așa mai departe. Deci fiecare zi se upgradează. Cei care rămân prea mult ancorați în anumite greșeli sau în anumite, să spunem așa, tipare, pierd șansa aceasta fantastică de a se perfecționa, să spunem așa. Pentru nativii RAC,
este foarte, foarte important să înțeleagă că această lună plină și pentru ei vorbește despre relevanța anumitor promisiuni, relevanța anumitor proiecte pe care ei le pot pune în practică, atenție la piedicile mentale, vorbesc despre anumite lucruri care au pentru ei, să spunem, vorbim, nu știu, valori materiale sau valori profesionale, care au mare importanță, care poate trebuie puțin lăsate deoparte și trebuie să se concentreze mai mult pe lucruri care sunt cu adevărat constructive pentru viitor. Un fel de reevaluare, poate nu ceea ce a fost foarte bun până acum, rămâne la fel de valoros. Poate acum se cere o nouă reorganizare, o nouă restructurare. Dacă există anumite întârzieri în anumite proiecte, este bine să le lăsăm puțin deoparte, să ne ocupăm de alte lucruri, de lucruri care par acum importante, până când destinul ne sugerează că ne putem din nou reapuca de ele. Deci orice întârziere trebuie văzută ca un fel de invitație de a mai sta puțin și o să reluăm proiectul respectiv peste ceva vreme, să spunem. Da, ce terapii sugerăm? Nativii era să nu se lase prinși de timp inutil și să nu irosească timpul. Pentru că vorbeai tu de scena aceasta deschisă, e important să-și îmbrățișeze fricile. Să vadă unde au cea mai mare frică, ca să nu le dea putere fricilor. Pentru că ei pot să-și învingă fricile, să țină ochii și urechile deschise, pentru că Universul se pregătește poate să le transmită un mesaj care vine chiar prin emisiunile tale, atât de frumoase, Alina, de atâția ani de zile. Eu mi-aduc aminte, acum am permis să fac o pauză, abia așteptam să vină sâmbătă, să văd emisiunea Alinei Bădic. Și este foarte important pentru nativii Irak să fie deschis să primească mesaje, pentru că s-ar putea să fie informație pe care pe ei ajută foarte mult, dar să nu le respingă în mod natural fără să le gândească, sau să proceseze efectiv informațiile care vin către ei din baza programelor lor. Poate consideră că această emisiune sau o altă emisiune o persoană e relevantă și tocmai acolo este mesajul cel mai important. Deci Universul poate testează să le ofere darul comunicării. E un dar să aibă abilitatea de a auzi un mesaj, de a-l împărtăși, de a fi observatori foarte buni. Pentru că mesajele acestea pot veni de multe ori printre rânduri. Deci cu acest dar în care pot observa mesajul, ei poate să primească un mesaj chiar dacă nu vorbesc aceeași limbă cu o persoană, este fantastic. Nu înțelegi limba, dar înțelegi esența care se transmite de multe ori. Deci este un dar fantastic această abilitate de a comunica, poate o abilitate supranaturală. Deci pentru ei este foarte bun, foarte important să fie deschiși acum. Să accepte ce vine către ei. Sunt exerciții aplicate Theta Healing în care ei pot învăța un dialog cu ei înșiși, cum să comunice clar, direct, eficient, într-un mod în care să aibă mai multă încredere și transparență. Deci, Universul vrea să le arate foarte multe lucruri și ai spus atât de frumos, de că sunt prinși în rutină, nu pot învăța ce au învățat zi de zi și nu învățăm lucruri citind din cărți decât experimentându-le. De ce dacă vor să învețe darul comunicării, trebuie să comunice. Nu neapărat în cărți. Dacă vor să se bazeze pe de a învăța un dialog deschis, trebuie să caute modul în care să fie mai bun ascultător, poate, sau să permită spațiul celorlalți să vorbească, să se exprime mai bine într-un mod iubitor, diplomatic. Deci este foarte important să vadă abilitățile lor și cum transmit ei ce abilități au. Și să iasă din conchilie, să nu stea foarte mult în conchilie, mai ales acum ei sunt generați și de lună sau influențați de luna plină. Revenim după publicitate cu Nativii Leu.